Bună ziua și bine v-am regăsit! Mulțumesc pentru că vă abonați și mă urmăriți videoclipurile. Bineînțeles, exact asta trebuie să faceți, să vă abonați, tocmai pentru a putea fi la curent cu noutățile și dacă vreți puteți pune și clopoțelul. Și haideți să vedem ce am făcut eu astăzi. Astăzi a venit o ofertă de Lidl și cum a venit oferta, acum am găsit ceva foarte interesant de cumpărat, având în vedere că avem o grădină imensă cu de toate cele. Avem nevoie și de scule, nu? Chiar dacă nu aveți o grădină așa de mare, tot aveți nevoie de o scule. Și anume, ce am cumpărat? Am cumpărat o foarfecă de la Parkside electrică pentru tăiat crengi. Este o foarfecă, cum spuneam, electrică cu acumulator, dar nu este cu acumulator extern, ci are acumulatorul ei intern. Ei spun că taie până la, aici spune, da, până la 14 mm grosime. Vedem, nu știu dacă chiar până la 14 mm, ideea este că vă scutește de a apăsa foarfeca manuală. Nu este foarte scumpă, am dat 100 de lei sau 100 și un pic, nu mai știu cât a fost. Nu prea contează acum câțiva lei în plus în minus. Ideea este că este de la Parkside și cum eu v-am obișnuit cu a face recenzii și testăm marca Parkside, asta vom face și acum. Haideți să vedem ce este în cutie. După ce o desfacem și ne uităm un pic la ea, o să facem și un test real, că de altfel asta vă și interesează, nu? Să vedeți în funcție. Ok, aici avem deja un pliculeț. Ce ne-a fi dat în pliculețul acesta? Ok, văd că ne-a dat o cheiță, nu știm ce facem cu ea, și un cablu USB la USB-C. Înseamnă că încărcarea este pe USB-C. Ceea ce nu-i rău, că aveți în casă o grămadă de încărcătoare de acest gen. Manualul, cum suntem obișnuiți de la Parkside, cu garanția, cu tot soiul de chestii cu aici. Uite, are în limba română, LED de pornire, LED acumulator, mufă de încărcare, comutator siguranță, tastă de tăiere, piuliță. Piuliță, ce piuliță, probabil de la cuțite. Cuțit de tăiere, comutator pornit, oprit, cheie fixă. Bun, haideți să vedem că și le are. Cam asta e tot în cutie. O foarfecă ergonomică, aș spune, se ține destul de bine în mână. Are și o protecție ca să nu vă tăiați sau eu știu, să o protejeze pentru intemperii, pentru alte minuni. Deci, cum spuneau și în această carte, aici aveți un buton care ne arată că ea este încărcarea, da? Deci aici se vede că apăsați pe el și aici se aprind mai multe beculețe. Acum, după cum spune, este încărcat complet. Ok. Butonul acesta este pentru a putea să utilizați cealaltă manetă. Da? Deci vedeți că nu pornește decât în momentul în care apăs acest buton, respectiv acest buton. Trebuie să o pornim, da? Deci prima dată apăsați butonul acesta pentru a o porni, după care, ia uitați ce frumos. Nu taie, din ce văd, nu are o tăiere bruscă, posibil să fie bine sau posibil să vă supere lucrul ăsta, nu știu, rămâne de văzut în utilizare. Deci modelul este de la Parkside, PGSA, aici scrie modelul, ca de obicei, un produs Parkside. În principiu arată bine, aici aveți mufa de încărcare USB-C, cum am spus, o încărcați de la orice fel de încărcător, ar trebui să funcționeze fără probleme. Deci cam asta este produsul. Ia să vedem dacă știe să ne taie această hârtie, chiar sunt curios să vedem dacă
și funcționează, da? Uite că a tăiat-o, dar s-a îndoit fiind foarte subțire. Păi, cred că sunteți curioși să o vedeți în testare, în caz practic, pe diverse crenguțe. Avem de tăiat vie, avem de tăiat crenguțe, haideți să mergem să vedem ce știe să facă. La primul test, toată lumea are vie acasă, mă gândesc că trebuie coafată într-o zi, de obicei primăvara. Astfel, via asta a mea s-a suit în copac. Ia să o dăm noi jos din copac. Hai să vedem aici. Punem foarfeca în poziție de tăiere, apăsăm. Ia uite ce frumos taie. Perfect. Hai să o tăiem și de aici, că și așa ne încurcă. Ia să vedem. Deci, de unde o tăiem? Tăiem de aici. Da? O tăietură foarte bună. Deci la vie s-a descurcat. Deci înseamnă că pentru vie este bună. Mergem mai departe să vedem 14 mm. Ce să zic. Am ajuns în grădina lui Lilu, unde avem foarte multe de povestit. Și de altfel am făcut un morman de crengi aici, care mai de care de tăiat. Astea toate va trebui să le tai pentru că mă încurc aici. Hai să vedem, uite, să luăm crenguțe de la mai mic la mai mare. Asta este ușor, easy task. Ia să vedem asta, asta e mai groasă, să tot aibă probabil spre 1 centimetru. A depus un pic de efort, dar a făcut o treabă bună la tăiat. Ia să vedem ce să mai găsim aici. Asta are exact cât spun ei, poate să fie chiar și un pic mai groasă de 1,14, deci 14 mm, cum spuneau. Sunt curios să vedem, oare reușește să o taie. Asta chiar e groasă, nu vă recomand să tăiați chiar așa groase, dar na, eu testez, nu? Că pentru asta sunt aici. Ia să vedem ce știe. Ia te uite mă că a tăiat-o. Ia uite ce creangă groasă. Ce să mai tăiem? Asta chiar e groasă. Cred că asta nu o să o mai taie. Ia să vedem. Uite mă că o tăiat-o. Da, nu am tăiat chiar unde trebuie. Hai să vedem ceva mai gros. Ăsta merge spre 2 cm. Nici nu încape bine vârful. Hai să vedem totuși. E un soc. Creangă de soc. Aha, că asta nu mai taie. Asta nu mai taie. Deci asta la 2 cm. A tăiat-o până la urmă, din 3 încercări a tăiat-o. Ce să zic, mie îmi place. Acumulatorul văd că încă nu s-a descărcat, dar așa face treabă, uite, crenguțe mici, fără probleme. Crenguțe mai grosuțe, gen 1 centimetru, mai greu. Deci, acum, nu exagerați dumneavoastră, este o foarfecă totuși, nici cu mâna, sunt convins că cu asta cu mâna nu o tăiai. Era foarte complicat. Păi, ce să vă spun mai departe decât să vă mulțumesc încă o dată pentru că mă urmăriți canalul, că vă abonați, că rămâneți abonați, că în continuare sunteți dornici de a vedea noi și noi videoclipuri, chiar dacă nu sunt numai recenzii, mai sunt și, eu știu, proiecte DIY, cum se spune, gen cum să-ți faci un gazon, care l-am început, îl continui pentru dumneavoastră. Deci nu uitați să vă abonați. Asta trebuie să faceți ca să rămâneți la curent cu toate noutățile care le pun pe acest canal. Sunt pentru dumneavoastră. Mulțumesc frumos și să ne auzim sănătoși!